Yo! Simt-o pe asta. A trecut ceva timp și nu pot să mă mic, că nu mi-a dat de clipele când era cu tine fericit. De la prima întâlnire te-a scris la pieptul meu și am promis inimii mele că o să te iubesc mereu. Am simțit cu doarea prins din o facă la iubire și acum zi cu plutesc pe calea fericirii. Sigur mă îndrept în direcția corectă spre ce zâmbet minunat. O fată perfectă poate o să te auzi când că nu este așa, dar așa ești în ochii mei, prințesa mea. De mult așteptam să te întâlnesc, să-ți vorbesc până câte am trecut ca pe tine viața mea să te găsesc. Exact ca la bal sau prânzea cefonic, am mutat cu așteptarea până la momentul potrivit. Când te-am întâlnit, iar în ochii tăi magici mă văd alesul tău prin ceea ce fac eu. Dintre noi nu pare doar un obstacol, este ca un perete invizibil ce văd dincolo, ca o speranță ce mă învață să am răbdare, ce mă pune la încercare, fiind ca o provocare. Dar și de la depărtare te privesc în zar, ca pe o prințesă adevărată ce n-are nevoie de machiaj și să fie atât de frumoasă cât ar trebui să fii ținută doar în tub acasă. Știu că mă crezi nebun, dar așa sunt după tine. Scuze că te iubesc atât de mult, tu un singur cuvânt, 1000 de sentimente că ai ieșit în calea mea, n-o să am regrete. Tu ești atât de scumpă și când nu strălucești, știi să te comporți cu cel pe care îl iubești. De aceea de la depărtare îți reamintesc, își pe viața mea că te iubesc eu. De la depărtare mesaj pentru tine. Simt-o puiu. Yo.